Sunt Tuinete Felix, profesor de matematică la Colegiul Tehnic Toma N. Socolescu din Ploiești. Am gradul didactic 1 și o experiență profesională de 21 de ani. În cadrul orelor de matematică, în funcție de nevoile elevilor mei, utilizez teste online din cadrul softului educațional Bacalaureat Matematică și din cadrul softului educațional Lematex, cu un caracter personalizat, acestea ajutându-i pe elevi să se autoevalueze. Motivația personală în inițierea și implementarea unui proiect vine, pe de o parte, din convingerea legată de necesitatea îmbunătățirii situației școlare și înregistrării progresului școlar privind disciplina matematică și, pe de altă parte, din dorința de implicare, disponibilitate pentru autoperfecționare. Colegiul Tehnic Toma N. Socolescu din Ploiești este o instituție de învățământ preuniversitar de stat cu profil tehnic. În anul școlar 2018-2019 sunt înscriși la cursurile Colegiului Tehnic un număr de aproximativ 1200 de elevi cu vârste cuprinse între 14 și 50 de ani. Prin nivel de învățământ liceal, curs de zi și seral, nivel post-liceal și școală de maestri. Cu următoarele specializări: tehnician desenator pentru construcții și instalații, tehnician designer mobilă și amenajări interioare, tehnician ecolog și protecția calității mediului. Proiectul Canvas are ca obiectiv principal îmbunătățirea activității instructiv-educative prin dezvoltarea competențelor digitale în managementul clasei. Beneficiarii direcți sunt profesorii, care își vor dezvolta în competențele de utilizare a tehnologiei moderne la orele de curs, dar și elevii, care își vor îmbunătăți rezultatele școlare prin utilizarea tehnologiilor digitale în activitatea de învățare. Instrumentele TIC, utilizate în cadrul proiectului Canvas, vor constitui instrumente care se concentrează pe elev, dezvoltă capacitatea rezolvării de probleme, facilitează învățarea proactivă. Pentru implementarea proiectului, Liceul Tehnologic de Transporturi Ploiești a oferit informații despre obiectivele și organizarea activităților proiectului. Managementul proiectului, în etapa de planificare, a implicat activități precum inițiere, contacte, întocmire și distribuire de formulare de bune practici, pregătire interviu și realizarea acestuia. Prin utilizarea tehnicilor și strategiilor moderne, învățarea este centrată pe elev și este activ participativă. Metodele moderne de predare au rolul formativ de a contribui la dezvoltarea gândirii critice, implică activ elevii în învățare. Utilizarea resurselor digitale la orele de matematică promovează învățarea personalizată a elevilor. Elevii puși în fața unei sarcini de lucru clare, personalizate, devin responsabili și au rezultate competitive. Bineînțeles, această experiență poate reprezenta o oportunitate pentru alte instituții de învățământ, deoarece este un exemplu de bună practică pentru cei interesați să-și dezvolte competențele personale și profesionale. Cunoștințele dezvoltate prin procesul de inovare pot fi exportate printr-o platformă educațională publică. Utilizarea strategiilor și tehnologiei moderne promovează cooperarea între beneficiarii direcți și indirecți ai educației prin utilizarea mediului online. Din moment ce exportarea practicilor și comunicarea se realizează prin utilizarea resurselor digitale existente, în toate instituțiile din zonă, nu consider apropierea geografică un aspect relevant. De altfel, am dezvoltat deja o rețea cu instituții din zonă prin intermediul platformelor educaționale constituite prin participarea la diverse cursuri de formare. Thank you.